Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din King of Thieves. Aici e Romanian Guy și... Alexogo Games. Și mai întâi să vă zic Alexo Games câteva lucruri. Așa, vreau să vă zic că acum am acces total la calculator și mi-am luat și Bandicam și o să începem pe calculator să facem câteva gameplay-uri. O să începem cu League of Legends pentru că mie îmi place foarte mult jocul și m-am apucat de câteva zile de el și mi se pare super și sper ca și Romanian Guy să se apuce de el în curând. Și îmi pare rău pentru inactivitatea aceasta, dar m-am bucurat și eu de începutul de vacanță de vară și ultimele zile de școală. Până acum a fost totul bine. Pentru moment, haideți să jucăm King of Thieves. Ok, o să fac nivelele de la 21 până la 30. Și Alexo Games o să comenteze, să zicem așa. O să comentez. Hai că știi. Hai că știi. Am mai multă experiență decât tine. Da, sigur. Ce? Eu ți-am zis de joc. Da, eu m-am apucat prim. Mi-ai zis înainte să te apuci tu. Nu e adevărat. Ba da. Mincinosule. Ok, acum nivelul 23. Ia să te văd aici. Greu. Hai mane să te văd. Dacă nu mai e deja 300. Eu învăț eu. Înveți tu de-abia acum, păi ai zis că ai mai multă experiență decât mine. Da, da, Mincinos. nivelul ăsta e foarte greu. Da. Ok, gata. Ai reușit și tu în sfârșit. Când mă enervez, Eu îl făceam pe reușesc. ăsta din prima. Minte, l-am mai filmat odată și nu ne-a ieșit. Nu i-a ieșit lui, mie mi-a ieșit perfect. Sigur. Hai să te văd pe la asta și tu să faci mai bine decât tine. Nu trebuia să fac bă, da. Lasă-mă în stilul meu. În stilul tău, pa. Acum nu mai comentez nimic. Nu mai comentez. Am rămas fără replici, nu mai am ce să zic. Uite-te, știu cum joci, pa. Wow, mă pricep de minune. Mor într-una. Pe ăsta îl făceam dintr-o clipă. Uite, în sfârșit de prins. Ți-am șoptit eu mai înainte, că altfel nu știi. Se laudă. Wow, sincer chiar nu mi-am amintesc că l-am făcut pe ăsta. Ena, expertule, nu ți amintești? Ești var, nu știi. Nu mai știi cum l-ai făcut pe ăsta. Mi-ai arătat că ai reușit cu 300 de astea și tu. Nimic, bă, nu. Așa se face. Așa se face, da? Wow, Da. atât de ușor. Atât de ușor, dar ți-a luat atât de mult.
Ok. E rar. În sfârșit, ultimul nivel. Va dura cel mai mult după cum îl cunosc pe România. Da, și nu mă cunoaște deloc. Ba te cunosc. Ba nu, Ba da. nici măcar nu știi numele din viața reală care nu vreau să-l pomenești. Nu cunosc. Mă. Continuă noi. Da, mă cheamă Max. Ok, am terminat. La sfârșit vreau să vă mai arăt noua mea bază. Nu vă arăt cum se face. Dar e posibilă. Și am văzut mai de mult că te-a atacat și un hacker, deci poți să le arăți. Eu zic că e hacker. Adică eu am încercat de 1000 de ori săritura și nu mi-a ieșit. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Romanian Guy și Alexco Și Games. Alexco Games. Bye, bye. Salut, să trăiești. Ce? What? Stai că am uitat ceva. Ce am uitat? Am uitat oare să zic like, subscribe? Să închizi, exact. Să închid. Bye, bye.